Salutare, dragilor! Salutare tuturor! Este luni și în fiecare luni, de plouă, de vânt, da, de Crăciun, de anul nou, ne vedem pe pagina By Silvia și vorbim despre diverse subiecte legate de sănătate. Și știți că, practic, în ultima perioadă, cred că în ultimul an aproape, am luat cartea asta Să trăim sănătos fără toxine și efectiv o lecturăm, comentăm pe marginea ei împreună. Și mi se pare foarte fain că fix acum am ajuns la capitolul pierderea în greutate și controlul greutății, da? Abordarea cauzei. O să și verific că suntem live unde trebuie, ok, perfect, dacă mă vedeți, mă auziți, haideți aici cu un like, cu un love sau cu un comment cine de sărbătorile acestea, mai ales că astăzi e a doua zi de Crăciun, simte că a mâncat un pic mai mult decât trebuia, da? Nu știu cum la voi, dar cel puțin în Moldova sărbătorile însemna că trebuie să se rupă mesele, da, la foarte multă mâncare și asta însemna de fapt abundență, belșug, da, totul e bine când masa se rupe. Bun. Așa că, numai bine, o să vorbim acum despre controlul greutății, da, despre kilogramele în plus și dacă aveți o întrebare legată de acest subiect, comentați, da? Eventual scrieți ce bunătățuri ați făcut de Crăciun și ce aveți de gând să gătiți pentru anul nou. Bună, Gabriela, Silvia, salutare, dragilor! Ok, deci astăzi vorbim despre subiectul de modulul 5.8, da, din capitolul 5, pierderea în greutate și controlul greutății. Și o să încercăm să vedem cauza, practic ce se întâmplă. Oamenii sunt supraponderali din diferite motive. Obezitatea a devenit una dintre problemele grave ale omenirii, mai ales în Statele Unite. Secretarul de stat american din Departamentul Sănătății a Serviciilor Umane, Tommy Thompson, citat de New York Times într-un număr din 2003, afirmă că 50 de milioane de adulți, adică 25% din populația adultă din Statele Unite, suferă de obezitate. Atenție! Asta au fost statisticile, acum nu știu câți ani în urmă a fost scrisă această carte, oricum nu are peste 10 ani cartea asta, iar în acest moment să știți că statistica este mult mai gravă, adică nu 25%, deja se consideră că 50% ar fi într-un stadiu de obezitate, iar un lucru interesant care mi s-a părut, acum 10 ani, obezitatea era considerată, da, obezitate de la 40% grăsime, da? Puteți să, există și niște aparate, mi-am cumpărat și eu de pe Amazon, puteți să vă calculați indicele de grăsime, da? În funcție de înălțime, de greutate, da, există un aparat și mai ales grăsimea viscerală, e cea periculoasă, da, pentru sănătate. Oricum, 10 cm în plus pe tale înseamnă 10% presiune extra, adică mai mult de lucru pentru inimă, da? Sistemul cardiovascular suferă, dar acum nu despre asta vorbim. Deci 10 ani în urmă, erai obez, considerat obez de la 40% grăsime în corp. Da? Deci și există obezitate de gradul 1, 2, 3, da, mai multe tipuri de mai multe nivele, da, de obezitate. În momentul în care americanii și-au dat seama că practic mare majoritate a populației, nu mă refer de cei care au grijă de sănătatea lor, ci cei care sunt de lăsători, au probleme cu cu obezitatea, cu grăsimea, au scăzut. Deci nu mai trebuie să fie, adică mai bine zis, au scăzut standardul, au crescut cifrele. Se consideră în acest moment obezitate doar dacă ai 50% grăsime în corp. Și am și văzut un articol foarte fain și un video făcut de cineva care păstrează an de an hainele pe care le poartă și le cumpără pentru sport, da? Și arăta ce însemna small, S-ul, medium și large acum 10, 15, 20 de ani, da, pe America, și ce înseamnă acum. Practic, small-ul nu mai este small-ul de altă dată, ci este un fel de medium de altă dată, pentru ca să nu te simți tu gras, da? Și să ai impresia că arăți mult mai bine. Bun. Deci, dacă această statistică ar fi completă, cu date referitoare la incidența obezității la copii, atunci numărul obezilor din Statele Unite ar fi mult mai mare. În obezitate trebuie abordată cauza, nu efectul, deoarece, conform convențiilor sociale, grăsimea este percepută ca excesivă și nesănătoasă, un semn al pierderii controlului asupra organismului sau pur și simplu ceva neplăcut și nociv. Oamenii încearcă să scape de grăsime cu orice preț. Unele persoane renunță la efort și se dau bătute.
disimulându-și mânia și anxietatea, adică îngropându-le adânc în ființa lor. Această atitudine poate aduce și mai multe complicații. Și apropo, să știți, nu știu dacă am citit în cartea asta, cred că am citit într-o altă carte, un articol, fiecare om se naște cu un anumit număr, da? Și asta e dat de genetică, de celule de grăsime. Trebuie să țineți minte lucrul ăsta, că numărul de celule de grăsime nu se modifică în timp. Chiar dacă oamenii apelează la operații, da, de tot felul pentru a extrage celulele de grăsime, corpul va avea grijă, dacă nu schimbi cauza, să suplinească acel număr de celule de grăsime. Ce se întâmplă este nu se mulțesc în timp celulele de grăsime, ci se măresc. Și aici este un lucru important să înțelegem. Sunt ca niște baloane desumflate, da, în corpul nostru și în funcție de stilul de viață, aceste baloane pur și simplu se măresc, se fac mai mari. Și aici este important să înțelegem că nu operația este soluția, pentru că corpul va tinde să ajungă din nou la echilibru, da? Atâta timp cât are o cauză. La echilibru care lui se pare normal în funcție de acidoza corpului și de mai multe cauze. Vă propun să studiem cauzele și care se ascund în spatele obezității. În primul rând și cel mai important este sistemul endocrin, da? Hormonii. Nu există caz de obezitate care să nu presupună hipotiroidie sau subactivitatea glandelor suprarenale. Și ați văzut în atâtea live-uri de câte ori am povestit despre suprarenale, da? Și tiroida cu paratiroida. Hipotiroidia este una dintre cauzele cele mai frecvente ale obezității. Da? Hipo înseamnă că nu funcționează suficient de bine, hiper înseamnă că funcționează prea activ. Numeroși medici recurg la analiza sângelui pentru a determina slaba sau intensă activitatea glandei tiroide. În general, ei efectuează analize ale valorilor hormonilor TSH, T3 și T4 prezenți în sânge pentru a determina modul în care funcționează glanda tiroidă. Vezi și anexa D pentru o prezentare completă a analizelor de sânge și cum puteți interpreta rezultatele analizelor. După atâția ani de observații clinice, pentru mine este clar că aceste analize sunt neconcludente, dragilor. Nu sunt concludente analizele astea. De aceea a fost elaborată analiza temperaturii bazale, vezi în anexa A, în limite normale, dar care sufereau de răceala extremităților, căderea părului, oboseală, unghii casante sau pătate, afecțiuni cardiace, pentru a numi doar câteva dintre semnele clasice a hipotiroidiei. Și știți că în cadrul familiei avem și parte de scanare ZITO, da? Gratuit. Odată pe lună, membrii familiei pot să să-și scaneze ZITO gratuit. Și de foarte multe ori, în momentul în care tiroida arată că este dezechilibru, oamenii spun, păi analizele de sânge îmi sunt bune. Dragilor, analizele de sânge să-ți bubuie pe TSH, T3 și toate astea, asta înseamnă că tiroida suferă de cel puțin 10 ani. În momentul în care tiroida are o disfuncție, un dezechilibru, suferă de ceva, ea nu-și dă demisia instant. Ea va trage cât va putea și abia după mulți ani o să resimțim asta și la nivelul analizelor de sânge. Și dacă mă întrebați pe mine, eu mult mai multă încredere am într-un ZITO, da? Și puteți să studiați să vedeți ce e aia ZITO, decât în niște analize de sânge. Pentru că nu are cum să-ți arate starea celulei o analiză de sânge. Poate să-ți arate doar ce se întâmplă în sânge în acel moment. Nemai vorbind de faptul că s-ar putea pituitarea să fie dusă și obosită și din cauza asta să nu mai comunice bine cu tiroida. Și tiroida să nu aibă nimica, dar comunicarea, da, să există o perturbare în comunicare între glandele endocrine. Și uite, acolo este cauza, da? Nu tiroida, că tiroida în sine, draga de ea, funcționează bine. Și acum nu ne ducem să spunem, da? Ce face sistemul medical? Îți dă, cred că îi zice Eutirox, care ce face? Odată care are efecte adverse, practic este un hormon sintetic pe care ar trebui să-l producă tiroida și tiroida ce zice? Altcineva îmi face treaba, eu mă relaxez. Se culcă pe ureche, devine și mai inactivă, în loc să fie stimulată pentru a funcționa în parametri optimi și între timp, de la noduli până la multe alte lucruri pot să apară în corp, pentru că odată hormonul este sintetic, doi, scoate din ecuația tiroida, care ar trebui să funcționeze în parametri optimi, să producă acei hormoni. Bun. Revenind, disfuncția glandelor suprarenale, da, stau călare, nu în zadar le spune suprarenale, stau călare perinic și le se spune glandele de stres, da? Cele care în prezența fricii
automat, da, corpul înțelege că este un pericol și începe să producă adrenalină, cortizol, da, depinde de situație. Ei, suprarenalele, practic, acestea sunt cea de-a doua cauză frecvent întâlnire care provoacă obezitate. Dacă zona corticală a suprarenalelor este hipoactivă, adică nu funcționează suficient de bine, această stare poate afecta activitatea unor steroizi implicați în metabolismul carbohidraților, ceea ce înseamnă că zaharurile complexe, da, amidonul și chiar glucoza pot fi ușor convertite în grăsime, în loc să fie metabolizate corespunzător. Firește, în această situație poate fi antrenată și glanda hipofiză. Da? Deci nu uităm, sistemul endocrin este totul interconectat. În momentul în care suferă ceva, suferă tot sistemul endocrin și asta e valabil pentru tot corpul. Gândiți-vă, când te doare o mână sau te doare capul, nu zici, eu sunt perfect, doar că mă doare mâna. Nu, tot corpul suferă din cauza durerii de mâini sau durerii de cap sau când te doare un dinte. E un dinte, da? Cât la sută din corpul ăla este un dinte? Și imaginați-vă ce bătaie de cap poate să-ți dea un dinte sau o ureche, da? Știți, cei care ați avut vreo boală, vreo durere, știți ce înseamnă. Deci, practic, în momentul în care și am avut un Zoom, îl găsiți și pe YouTube, în cazul în care nu îl găsiți, spuneți, în care am vorbit despre regenerare metabolică. Da? Activitatea metabolică, diferența dintre lifespan și health span, adică diferența dintre vârsta metabolică și vârsta fizică, fiziologică pe care o avem și am explicat puțin despre ciclul ăla interior din celulă, respirația celulară, da? Etapele, cum se întâmplă și am explicat și cauza din care stresul pe termen lung ce va face, practic va bloca metabolizarea și utilizarea corectă, va perturba, hai să zicem așa, o utilizarea corectă a carbohidraților, da, a energiei pe care noi ar trebui să o consumăm și o depozitează în formă de grăsime. Și aici e foarte important și odihna și somnul, în fine, sunt toate conectate. Și am explicat acolo, aici nu mai intru în detalii. Cea de-a treia și cea mai frecventă cauza obezității o constituie proastele obiceiuri de consum alimentar. Nu vreau să vă simțiți prost la ce ați mâncat de sărbători, mai urmează și anul nou, dar aș vrea pur și simplu să fim conștienți, da, de ceea ce se întâmplă. Și mie ieri mi-a venit poftă de ciocolată și mi-am luat 3 tablete, așa, bucățele de ciocolată de calitate, cât mai bună și am mâncat în tihnă, dar nu compulsiv, fără să-mi dau seama de ceea ce fac. Pentru că de foarte multe ori noi nu suntem conștienți de cât băgăm în gură. Da? Și am avut miercurea trecută, da, sfaturi pentru sărbători, da, uleiurile pe care să le avem, dar ați văzut cât de mult am pus accent pe a fi prezent, a fi conștient, ce mănânc, de ce mănânc, să mă bucur, da? Practic, suntem o societate care iubește dizaharidele și am explicat, da, în Zoom-ul legat de zaharurile simple și complexe, diferența. Dizaharidele sunt zaharuri complexe. Din această clasă făcând parte sucroza, dextroza, maltoza și lactoza. Apropo, nu e neapărat să scrie pe ambalaj zahăr. Are foarte multe sinonime, acest zahăr, da? Pseudonime. Și nouă ni se pare că nu consumăm zahăr, dar acolo bubuie de multe altele. Organismul nostru nu poate utiliza decât zaharurile simple. Am vorbit despre asta. Glucoza, fructoza și nou-născuții galactoza. Adică bebelușii, da? Ei știu foarte bine să consume asta de la sânul mamei. Toate moleculele din care sunt formate zaharurile complexe trebuie mai întâi descompuse în zaharuri simple pentru a putea fi astfel utilizate de celule ca aport energetic. Excesul de zaharul rezultat va fi transformat și stocat sub formă de glicogen sau de grăsime. Dieta americanului obișnuit mai conține și o multitudine de grăsimi saturate, care odată pătrunse într-un mediu acid, se vor satura și mai mult. În această formă, ele sunt inutilizabile de către celule sub aspectul aportului nutritiv și energetic, iar pe de altă parte favorizează apariția unor consistențe asemănătoare cleiului, da? În sânge și la nivelul sistemului cardiovascular. Bună ziua, colesterol! Printre efectele secundare ale acestei condiții se numără formarea calculilor și a plăcilor și gruparea globulelor roșii care formează astfel cheaguri. Deci uitați-vă doar de la niște grăsimi proaste, da? Saturate. Deci când s-a saturat nu mai are loc de nimica, câte efecte poate crea în corp. Da? Și am explicat, practic se formează ca niște cocoloașe din alea de grăsime care blochează și receptorii, da? Și practic devine impermeabil. Membrana celulară, inclusiv intestinul, poate deveni impermeabil datorită stilului alimentar prost. Și atunci nutrienții nu se mai pot absorbi și acolo în placa aceea mucoidă este mediul perfect pentru paraziți și pentru
tot felul de cocoblauri. Amidonul, de tipul celui prezent în cereale, a devenit un aliment extrem de popular pentru noi. Cerealele neîncolțite au un aport nutritiv extrem de scăzut, stimulează formarea acizilor, îngrașă, sunt greu de digerat și sunt un tip de amidon aglutinant, așa. Motivul pentru care hrănim vitele și porcii cu cereale este acela că vrem să îi îngrășăm pentru a-i vinde mai profitabil pe piață. Nu? Asta este motivul. Firește, genetica joacă un rol major pentru conștiința organismului. Fiecare celulă din organism este o celulă care conține informație genetică. Unele celule sunt mai slabe, altele mai rezistente și am vorbit despre diferența dintre genetică și epigenetică. Puteți să-l studiați pe doctorul Joe Dispenza, Bruce Lipton, da, și inclusiv David Sinclair, care explică, am și pe aici cartea, da, care explică diferența dintre genetică și epigenetică. Foarte fain. Celulele slăbite pot duce la instalarea unor tulburări ale sistemului endocrin, care apoi sunt transmise pe cale ereditară generației următoare. Și fiecare generație va deveni tot mai epuizată dacă cineva din lanțul ereditar nu ia măsuri și nu își fortifică celulele epuizate prin informația genetică. Componente emoționale ale creșterii în greutate. Aici e. Apropo, dragilor, am mers de câteva ori în Turcia la All Inclusive și am zic, All Inclusive, da? Mânci cât poți și dormi. Să vezi acum pericol de îngrășare. Am dormit foarte mult, da? Am ales să am 2 mese pe zi, una dimineața și una seara. Bineînțeles, m-am asigurat să am foarte mult de verde în farfurie în primul rând, da? Și așa mai departe. Nu am vizitat departamentul de dulciuri de acolo, dar ceea ce m-a impresionat este că în acel regim, eu, care clar vreau să mai dau câteva kilograme jos, am dat jos la All Inclusive, iar Sergiu, care vrea să pună câteva kilograme, a pus. De ce? Pentru că am dormit. Ne-am relaxat, ne-am odihnit, s-au relaxat suprarenalele și automat metabolizarea acelor calorii pe care le-am ingerat au putut să fie nutrienți, da? Transformate în nutrienți, nu doar niște calorii goale. Ca ființă socială, omul a devenit extrem de emotiv și dependent de ceilalți oameni. Cu alte cuvinte, el este slăbit din punct de vedere emoțional și mental. True story. Acest aspect are o influență profundă asupra obezității, fiindcă am fost educați să mărim aportul de dulciuri și de alimente rafinate, așa numite alimente de consolare. Ești supărat? Hai că-ți dă mama o bomboană sau o ciocolată. Atunci când trecem printr-o situație emoțională dureroasă, practic, astea sunt soluțiile la care apelăm. Fiindcă noi, oamenii, suntem ființe frugifore, dulciurile satisfac nevoile noastre biologice. Totuși, acestea ar trebui să fie zaharuri simple, nu complexe, care sunt stocate în majoritatea lor sub formă de grăsimi. Dacă doriți să vă schimbați viața, începeți prin a petrece mai mult timp singuri, învățând să vă cunoașteți cu adevărat. Omul poartă în el o scânteie de divinitate și câte zoomuri, dragilor, cei care sunteți în familia noastră, da, de 6 ani, de când 6 ani și de când s-a format comunitatea Soluții Naturale și Familia doTERRA by Silvia Malik, ați văzut cât de mult accent pun pe Duhul Divin care este prezent în fiecare om și cât de important este să devenim conștienți și responsabili de această scânteie divină. În momentul în care simți nevoia să faci într-un fel sau altul, fii prezent și întreabă-te de ce simt nevoia să mănânc o ciocolată? Care este nevoia interioară? De ce am nevoie de un pic de plăcere? De ce nu știu să mă bucur de viață? Bun. Dumnezeu a creat omul, așadar omul este expresia lui Dumnezeu, iar numele jocului creației este individualitatea. Învățați să vă bucurați la gândul că sunteți un individ într-o mulțime. Fiecare om vine singur pe lume, trăiește singur, cu excepția persoanelor a căror companie o alege cu bună știință, iar apoi moare tot singur. În interiorul nostru suntem permanent singuri. Începeți prin a vă iubi pe voi înșivă, fiindcă voi sunteți tot ce aveți pe lume în afară de Dumnezeu. Și e important să înțelegem, când vorbim de singurătate, nu este neapărat să te duci pusnic pe un vârf de munte. Singurătatea este capacitatea de a sta tu față în față cu tine, cu deciziile tale, cu gândurile tale, cu viața ta și să vezi acolo lucrarea divină. Și am avut cardul pe prezența emoțională, da? Adventul emoțional. Ați văzut la a recunoaște, recunoștință. Recunoștința nu înseamnă că lucrurile toate merg bine.
A recunoaște, a fi recunoscător înseamnă să vezi mâna lui Dumnezeu în fiecare aspect al vieții tale. Uneori sunt lucruri plăcute, alteori sunt lecții. Dar sunt lecții de care avem nevoie. Dacă stăm cu încăpățânare și închidem ochii ca o celulă, da, egoistă, care nu mai receptează informația, nu facem altceva decât să ne tăiem de la sursa divină a Duhului lui Dumnezeu care este prezent în fiecare dintre noi. Epigenetica aia deja începe, da, fizica cuantică tot mai mult să o explice, dar merge mână-mână cu dorința, capacitatea, decizia noastră de a crește, de a renunța la tot ceea ce nu ne susține, de a nu pune pe noi kilograme, țin, da, și conceptele lui mama, și a lui tata, și a societății și le car așa pe toate în cârcă, neam de neamul nostru n-a făcut așa ceva, sau unde te-ai trezit tu mai deștept decât toți și car toată această povară, în loc să înțelegi că scopul cu care a fost creat nu este să cari tot ce nu-ți mai slujește. Și apropo, asta se vede, femeile alea tank, da? Hashtag străbunica, bunica, niște munți de femei din alea de la 80 de kilograme în sus, care trebuie să reziste și prin război, și prin foame, și prin multe, multe altele. Și dacă nu știi să lași, să dai drumul, să te eliberezi de poverile trecutului, le vei căra pe tine. Și aici este important să înțelegem rolul pe care îl avem noi. Noi suntem creatorii vieții noastre, pentru că am fost creați după chipul și asemănarea lui Dumnezeu și am fost creați prin cuvânt. Ceea ce înseamnă că absolut tot ce spunem, care vine de unde? Din modul în care gândim, care vine din tiparele comportamentale, credințele limitative pe care le avem, da? 7 ani de acasă, uite, acel lucru ne va defini viitorul. Și dacă vrei un viitor diferit, începe să gândești diferit. Dar pentru asta trebuie să ai curajul să lași tiparele vechi și să devii un om nou. Iar pentru ca să devii un om nou, trebuie să moară la vechi și nu e plăcut. Da? E ca copilul ăla. Vreau ciocolată, dulce, orice. Da? Celula este dependentă de cocktailul ăla emoțional din punct de vedere fiziologic, ceea ce se întâmplă, și automat, în modul în care gândim, creează o chimie în corp și celulele devin dependente de acel cocktail chimic. Și uite-te aici, da, e așa, ne învârtim ca, cum se cheamă, șoarecele ăla, da, într-o roată, da, îi puie roata și el fuge și are impresia că undeva merge, dar tot pe loc. Bun. Mentalul aici este cel mai puternic instrument cu care omul poate crea. Modul în care un om se percepe pe sine dictează și experiențele pe care le va trăi. Dragilor, ceea ce este în exteriorul nostru nu este altceva decât o reflexie a ceea ce este în interior. Energia cu care mergi în viață va atrage exact ceea ce este în tine. De ce? Ca să-ți arate mai ușor ce este în tine. Ăsta este scopul. Și m-ați auzit în momentul în care a început războiul, da? Cu Ucraina și cu asta, ce am spus? Atâta război sunt în sufletele oamenilor, în război cu ei înșiși, cu gândurile lor, cu tiparele lor, încât efectiv s-a manifestat doar din punct de vedere fizic. Schimbă-ți mintea și o să vezi cum va începe să se schimbe automat mediul înconjurător. Nu mai da vina pe mediu. Tu ești creatorul propriei tale vieți. Asta este liberul arbitru pe care Dumnezeu l-a lăsat pentru fiecare în parte. Și dacă Dumnezeu ți-a lăsat ție liberul arbitru, cine ești tu să nu lași pe ceilalți să-și trăiască viața? Uitați cât de multă frică și control. Tu trebuie să faci așa cum zic eu. De ce? Pentru că mi-e frică. Hashtag părinți și părinții noștri și noi la rândul nostru. Și soțul trebuie să facă așa cum zic eu. De ce? Altfel mi-e frică că ce se va întâmpla. Și acolo, suprarenalele, tiroida. Hashtag obezitate. Uitați-vă cât de mult, da? Sunt toate legate. Bun. Dacă vreți să fiți supli, vizualizați-vă supli. Dacă nu poți să vezi un concept în capul tău, să-ți imaginezi, nu ai cum să creezi acel lucru. Înainte ca să existe un avion, cineva a zis, I have a dream. Da? Martin Luther King. Am un vis. Visul este prima sămânță care îți arată că se poate. Dacă tu nu știi să vizualizezi ceva, nu ai cum să mergi între acel ceva, că habar n-ai unde să mergi.
Majoritatea persoanelor care suferă de obezitate nu au senzația că sunt slabe, așadar sunt incapabile de a se percepe slabe. Credeți-mă, mulți ani am lucrat la conceptul ăsta. Simțindu-vă slabi, veți începe prin a vă vedea slabi. Și aici aș vrea, limba română este tare interesantă, dragilor. Eu am crescut, probabil cu siguranță foarte mulți, trebuie să fiu o persoană puternică, nu cumva să fii slab. Și uite așa, an la rând, prin programare cognitivă și a ceea ce spun, mi-am dat seama că mie mi este foarte frică să fiu slabă. De ce? Pentru că trebuie să fiu puternică. Iar limba română cât de aproape este. Cu ce asociem noi slăbiciunea? Cu incapacitatea, cu lipsa puterii, cu lipsa controlului, lipsa deciziei. A fi slab înseamnă a-ți accepta limitele și a înțelege că Dumnezeu este la cârmă, controlează lucrurile și să am încredere în procesul prin care trec. Gândiți-vă puțin la conceptul ăsta. Dacă ați fost educați, ca și mine de altfel, trebuie să fii tare, trebuie să fii puternic, nu cumva să arăți un pic de slăbiciune, vulnerabilitate, uitați aici cercul vicios. Schimbarea regimului alimentar, adoptarea unei diete constând din fructe, salate, crude, va ajuta corpul să se simtă suplu, ușor și curat. Vreau doar să vă dau un exemplu. Amintiți-mă un moment în care ați fost super, super murdar, nu știu, ați mers, ați alergat, ați muncit în grădină, da? Totul așa, murdar. Și te duci și faci baie, faci duș. Eu mă amintesc că efectiv mă simt mai ușoară, da? În momentele alea mă simțeam mai ușoară, aveam impresia că am dat câteva kilograme jos. Și asta se întâmplă și din punct de vedere cognitiv. Deci fizicul cu mentalul, cu emoționalul merg mână în mână. Iar ca să-i dai acea senzație de curățenie, de suplețe, trebuie să-ți faci temele de casă, să scoți ceea ce nu îți mai slujește. Absolut toată lumea, după Cleanser Restore, de parazitare și detox, primul lucru care l-au conștientizat, mă simt mai ușoară, mă simt mai ușor, mă simt eliberat, mă simt bine. Da? Știu că vin sărbătorile, dar încercați măcar jumătate din farfurie să fie legume. Nu amestecați și pe grupul de soluții am vorbit despre asta. Plus gândurile. În momentul în care tu ești aici, iar gândul tău este în trecut cu taca, împovărat cu toate, nu ai cum să te simți ușor. Nu ai cum să te simți liber. Da? Iau cu mine ce al meu, las cu tine ce al tău, ori și ce acolo produce agitație, nu este a meu și lași în pace. În momentul în care te duci cu mintea și retrăiești acel moment, reprocesezi în mintea ta, corpul va produce aceiași hormoni. El nu face diferența prea mare dintre ceea ce trăim și ceea ce ne imaginăm. Da? Frica. Poate să nu fie lupul lângă tine. În momentul în care ești în pădure și se pare că l-ai auzit pe lupul, credeți-mă, mintea va face așa încât vei produce exact aceiași hormoni de stres ca și cum stai față în față cu lupul. Aici totul începe. În momentul în care intri în a bârfi pe cineva, a vorbi pe cineva, care e mai rău decât tine, dar de ce îl vorbești de rău? Să te simți tu mai bine. Uite, mai există altul mai rău decât mine, automat te cobori la frecvența aia energetică și produce acei hormoni. Decizia de a rupe tiparul, kilogramele, poverile, vine de aici. Iar asta nu poate nimeni să ți-o controleze. Doar tu ești cel care deschizi ușa și accepti anumite gânduri, anumite concepte și tu ești cel care poți să faci curățenie și să dai afară. Nu mai da vină pe alții. Dieta recomandată în această carte va topi grăsimea și va amplifica funcționarea celulară, sporind vitalitatea întregului organism. Insistați asupra sistemului endocrin. Lucrați mai ales la nivelul tiroidei și suprarenalelor. Consumul de hrană crudă, asociată cu plante, medicinale, uleiuri esențiale, poate regenera practic orice și totul. Reconstruiți-vă și veți constata cât este de plăcut. Învățați să fiți împăcați, mulțumiți de propria persoană, bucurați-vă de Dumnezeu în fiecare clipă, debarasați-vă de furie, invidie, gelozie, ură. Faceți loc iubirii pentru viață, fiindcă toate formele de viață sunt creația lui Dumnezeu. Și parazitul care este în tine, tot este o creație a lui Dumnezeu să te ajute și să te slujească. Și la Zoom-ul despre paraziți am vorbit exact care este rolul. Fix așa, paraziții din societate, oamenii toxici, ce fac? Îți arată că nu ai granițele bine stabilite. Că tu ești dependent de acea toxicitate, altfel nu ar fi prezent parazitul ăla în viața ta. Și fizic
și cognitiv. Faptul că cineva îmi fură cămara, nu-i hoțul de vină. Da, este și el responsabil. Dar el ce mi-arată? Că n-am încuiat ușa. Nu? Deci, haideți să nu mai vedem că altul este responsabil. Și asta este provocarea. Și vreau să în 2023, dar o să anunț, vreau o lună să intrăm într-un fel de săptămânal, niște zoom-uri de conștientizare, 4 zoom-uri, asta va fi pentru 4 săptămâni, după care din februarie să conștientizăm care sunt schimbările pe care le vrem și să nu, cum zicea Ion Creangă, de joi până mai apoi. Da? Cei care își pun în fiecare an nou, vai, scop nou, nu știu ce, nu știu care, New Year, New Me, da? Se lasă până în februarie. Și asta înseamnă 80% dintre oameni se lasă. Câțiva 11% se țin. Ce face diferența dintre aceștia doi? Dintre aceste două persoane? Scopul? Nu, scopul este nobil. Modul în care gândesc și modul în care acționează. Așa că 2023 încă, da, va fi minunat. Încă un lucru, dragilor, eu am întâlnit și cunosc personal mulți oameni vegani cu crudități, cu sucuri, cu bla bla bla, care au obezitate de gradul 1. Ne mai vorbim de probleme de sănătate. De ce? Pentru că aici, atâta timp cât aici ești încărcat și ești plin de mizerie, nu ai cum corpul să reacționeze diferit. Iar modul în care te comporți cu tine, simplu, este modul în care te comporți cu cei din jur. Foarte simplu. Și gândește-te cum ar fi, pentru că gândurile pe care noi le transmitem, Bruce Lipton explică în cursul Biologia Credinței, gândurile practic creează niște unde electromagnetice, mai nou pot fi și înregistrate. Deja există aparate de fizică cuantică super, super sensibile care pot înregistra inclusiv puterea gândurilor, da? Adică câmpul ăla electromagnetic. Și primul zoom din ianuarie pe soluții, cred, da, sau pe soluții sau pe Basilio, o să vorbesc despre cele 4 tipuri de reactivare, da? Magnetic, electric, da? Și energetic, cum reactivăm toate câmpurile astea. Ei, gândiți-vă că aceste câmpuri, da? Sunt niște frecvențe care pot fi și înregistrate, inclusiv remeneu, da? Tot este un mod în care registrează activitatea energetică a corpului. Ei, și aceste frecvențe, da? Ca o undă de radio, da? Ele pur și simplu emit. Celula, adică creierul emite, inima emite și celula receptează. Cum ar fi ca celula, un copil, imaginează că ai un copil la care în fiecare zi non-stop îi spui numai lucruri rele. Cum va crește copilul ăla? Niciodată nu îi spui un cuvânt de încurajare, de apreciere, de iubire. Pur și simplu, taca, asta nu-i bine, asta nu-i așa, Cum va crește copilul ăla? Ce sănătate va avea mentală, emoțională, fizică? Imaginează-ți că celulele tale, fiecare celulă, constant și continuu, aude frecvența pe care tu o emiți de aici. Încearcă pur și simplu să fii conștient timp de 24 de ore, nu 24 de ore, că mai și dormi vreo 8 ore, timp de 12 ore, sau puneți timp de 6 ore, fii conștient de fiecare gând care îl gândești. Și gândește că în fiecare zi noi gândim în proporție de 80% aceleași gânduri. Astea sunt exact gândurile pe subconștient. Nu sunt bună de nimic. Sunt un loser. Nu mă descurc. Aoleu, sunt o mamă rea. Sunt o soție bună. Nu sunt suficient de bună. Nu am suficient. Mi-e frică. Nu pot. Lucrurile care constant și continuu le gândești. Astea sunt o frecvență pe care o emiți, iar celula o receptează. Și te miri de ce își dă demisia. Tiroida, inima sau altceva. Tocmai din cauza asta. Pentru că tu programezi. Și fix așa va crește, fix așa va reacționa. Și vedeți că, practic, în momentul în care se naște o celulă nouă, neurotransmițătorii și hormonii pe care îi producem merg către celulă și desfac, da, cum se cheamă? Gâța asta, da, de ADN, da, se desface, că în mod normal este încapsulată. De aia hidratarea e importantă, să se desfacă bine, se desface și alege din toată biblioteca fix informația de care are nevoie. Dacă tu gândești aceleași gânduri, vei alege din ADN aceeași informație, eronată, greșită, de boală, de bla bla bla.
Adică ceea ce constant și continuu faci. În momentul în care începi să gândești diferit, da, nu este plăcut, nu este comod, corpul va începe să producă alți hormoni, alți neurotransmisători și se vor accesa din celulele proprii, din ADN-ul care este stocat, alt tip de informație. Nu credeți? Pur și simplu amintiți-vă 2 persoane pe care le cunoașteți, una în prezența căreia vă simțiți bine, spiritual, da? O pace din asta. Omul poate să nu zică nimica. Pur și simplu în prezența lui simți o energie pozitivă, da? Un duh de viață, de dragoste, de acceptare, de iubire. Și amintește-ți cum arată acea persoană, din punct de vedere fizic, fiziologic. Și gândește la o persoană care nu am prezența lui, deja simți că te agiți și nu e bine și încearcă să te gândești la cum arată și sănătatea pe care o are. Corpul nu face altceva decât să arate ceea ce este în interior. Ai prea mult în kilograme? Înseamnă că aici porți prea multe lucruri care nu-ți slujesc. Ești așa încruntat? Înseamnă că așa este starea ta constant și continuă. Pur și simplu fiți prezenți. Fiți prezenți. Asta ar fi, dacă ar fi să vă urez ceva de an nou, de whatever, fiți prezenți și conștienți. Și o să vă dați seama unde ce nu cuplează. Bun. Pericolul dietelor bogate în proteine. În încercarea de a scăpa de kilogramele suplimentare, recurgem frecvent la diete bogate în proteine. Apropo de, da, vă spun la sfârșit, dietele bogate în proteine sunt extrem de toxice pentru organismul uman, în special dacă aceste proteine sunt de proveniență animală. Organismul va utiliza mai multă energie pe o perioadă mai îndelungată de timp pentru a descompune aceste structuri proteice până la aminoacizi simpli pe care organismul să-i poată utiliza. Organismul este astfel construit încât nu poate utiliza deloc niciun fel de structuri proteice. Am discutat, da, adevărul despre proteine în care am vorbit, inclusiv când am decis să mănânc proteine de origine animală, de ce, da, și practic sunt compuși din aminoacizi esențiali. Firește, energia necesară producerea acestui proces va determina descompunerea grăsimilor stocate, în timp ce organismul își va epuiza energia pentru a rezolva conversia proteinelor. Aminoacizii sunt blocurile de construcție necesare dezvoltării și reconstrucției țesuturilor. Aminoacizii nu sunt concepuți și utilizați drept combustibil la nivel celular. Dacă încercăm să ardem aminoacizi drept combustibil, da, și am explicat la zoom-ul de Metapower, accelerare metabolică, da, că corpul practic consumă glucoză. Da? Dar în momentul în care începe să transforme proteina în energie, în glucoză, acolo se dă peste cap. Da? Noi suntem făcuți din carbon, da, deci carbohidrații sunt foarte importanți pentru că noi suntem făcuți din structuri de carbon. Da? Deci aici trebuie să înțelegem despre echilibru. Practic, dacă ardem aminoacizii drept combustibil, ceea ce va genera o cerere excesivă de energie, vom sfârși prin a pierde în acest proces țesuturile și funcțiile hepatice, pancreatice și renale. Se vor produce chiar și rupturi de țesut muscular. Din acest moment, organismul este epuizat la maxim, iar în unele situații va surveni și moartea. Da, moartea. În fiecare an sunt raportate mii de cazuri de deces provocat de toxicitatea asociată cu excesul alimentar și de proteine. Proteinele sunt acide și conțin concentrații însemnate de fosfor și de fier, care împing forțat electroliții afară din organism, mai ales calciu. Fiind acide, proteinele provoacă apariția inflamațiilor în forma mucozităților în organism. Toate aceste cauze conduc în final la instalarea morții celulare. De aceea este extrem de important să înțelegem care sunt nevoile biologice reale ale organismului, dar și efectele devastatoare ale dietelor bogate în proteină. Deci, până la urmă, chiar dacă mâncăm proteină, mai ales că sunt sărbătorile, știți, am spus, încercați să suplementați cât mai multe salate în genul de frunze verzi, da? Salate din legume crude, pentru ca să echilibrăm, da? Echilibru acidobazic, să-l menținem. Zaharurile simple sunt soluția. Zaharurile constituie combustibil necesar susținerii vieții la nivel celular. Totuși, ele trebuie să fie zaharuri simple, de tipul celor care se regăsesc în fructe și legume. Zaharurile complexe din cereale, zahăr rafinat, produse lactate și altele de acest gen produc stocarea grăsimilor, fiind acide și puternic congestive. Practic, o dietă compusă din fructe și legume crude, proaspete, furnizează organismul un aport mega nutritiv, inclusiv zaharurile simple și aminoacizii de care are nevoie. Alimentele de acest gen, practic,
Excizează surplusul de grăsime, mai ales dacă sunt consumate 100% în stare crudă. Ele vor contribui la curățarea organismului și vor iniția procesul de fortificare a tiroidei și a suprarenalelor. Nu uitați niciodată de glandele suprarenale și de tot sistemul endocrin din corp. Sistemul endocrin controlează peste 76 de trilioane de celule. Ele afectează metabolismul digestiei, glicemic, metabolismul lipidic, toate aceste tipuri de metabolism influențând greutatea și nivelul energetic al organismului. Notă. Unele persoane care adoptă pentru prima dată un regim compus din fructe și legume crude proaspete se vor îngrășa la început. Da, și eu am vrut să spun asta, unele chiar nu reușesc să le tolereze. Nu intrați în panică, este vorba de greutatea adipoasă. Fructele și legumele sunt formate din apă în proporție de 90%. Dacă rețineți apă, înseamnă că organismul are o aciditate excesivă și că s-au acumulat prea multe depuneri acide în țesuturi. Organismul reține apa pentru a amortiza sau alcaliniza substanțele acide. Situația nu va fi de durată, dar va fi benefică. Dacă v-ați hotărât să porniți această adevărată aventură, care este consumul alimentar pentru vitalitate, sănătate, rețineți că este important să aveți răbdare și să fiți relaxat, dar mai ales fiți atenți cum se topesc kilogramele în plus. Data viitoare o să vorbim despre piele și afecțiuni dermatologice, dar acum, dragilor, știu că e a doua zi de Crăciun. Bineînțeles, există persoane care atât de tare și-au dat tot sistemul digestiv peste cap, încât efectiv nu se simt bine că mănânc ceva crud. Orice dietă pe care o adoptăm, trebuie să ținem minte un lucru mega important. Te uiți la dieta pe care vrei să o adopți și dacă nu ești gata să o ții timp de 2 ani, fără efort prea mare, nu te apuca de ea. Corpul are nevoie de aproximativ 1 an să se curețe la nivel hormonal de hormonii pe care îi produce. Adică, spre exemplu, dacă tu știi că sunt gras, corpul va avea nevoie de 1 an în care tu în fiecare zi să-i arăți contrariu. Uite, eu fac ceva pentru a nu fi încărcat din punct de vedere mental, fizic, mă plimb, mănânc mai sănătos, fac rugăciune, meditație, îmi descarc toate lucrurile astea. Și într-un an se va schimba chimia corpului. Ceea ce înseamnă că tu ar trebui să reușești să te ții din punct de vedere fizic de acel stil de viață 1 an sau 2. Așa că, decât să decizi de mâine mănânc doar fructe și legume crude, gândește-te, ai putea 2 ani să mănânci doar așa? Dacă răspunsul este nu, lasă-te. În schimb, uite, de mâine o să mănânc în fiecare zi câte o salată de crudități. Aș putea să mă țin 1 an de asta? 2? Da. Înseamnă că te ții. Și în timp, în funcție de cât de mult ți se duce mintea, că de aici pornește totul, și fizic poți să duci, vei adopta un alt stil și vei introduce, adică îți vei perfecționa stilul și o să poți să aduci schimbări mai profunde. Adică, decât să spun, de mâine fac 2 ore de sală, o oră de alergat și 1 de sală, să zicem. Și mă gândesc pe 2 ani, ar fi un chin să fac asta, mai bine spun de mâine mă plimb 15 minute. Și după 15 poate mă plimb 20. Și dacă mi intră tare bine în mână, peste o jumătate de an îmi dau seama că sunt câte 30 de minute afară. De mâine alerg 1 oră. Nu, de mâine o să încerc 1 minut, să alerg. La pasul meu de umor. Și după care îmi intru, îmi place, endorfine, hormonul ăla fericirii și a extazului și poate alerg 2 minute. Și practic, în momentul în care tu îți pui niște targeturi pe care le poți atinge și le bifezi în fiecare zi, corpul își reconfirmă că poate. Mintea își confirmă că poate. Și zice, uite am vrut 15 minute, dar am făcut 20, ce tare sunt. Crește self-esteem-ul, că am avut și Zoom-ul cu Cristela, diferența dintre mulțumirea de sine sănătoasă, stima de sine sănătoasă și aroganța aia, mândria. Tu practic îți confirmi că poți acest lucru și automat îți crește stima de sine, te auto-împuternicești și pe termen lung vei putea să faci și mai multe. Amintiți-vă de un copil la care i-ai spus să facă nu știu ce acolo și vine și spune, am mai făcut extra, uite și asta. Și ce face mama? Wow, bravo, nici nu m-am așteptat. Cât de mândru este copilul. Mândru în sensul bun. Mamă, ce tare sunt.
Uite, cam așa e și cu corpurile noastre și cu mintea noastră. Puneți-vă targeturi care știți că puteți să le duceți. În fiecare zi 5 minute să meditez, să mă rog de dimineață, nu-i sfârșit de lume. 5 minute, 1 minut, 2 minute. Dar țineți-vă de asta 2 minute. Și o să vedeți cum corpul, mintea se va autoîmputernici și corpul va răspunde la noua chimie și nou cocktail pe care îl producem. Cartea este, de fiecare dată aceeași întrebare, este Să trăim sănătos fără toxine de doctorul Robert Morse. Da, mulțumesc, mulțumesc. Asta este cartea. Cred că ăsta este ultimul Zoom din anul ăsta pe By Silvia, nu? Lunea viitoare cred că deja suntem în anul nou. Da, luna viitoare va fi 2. Sunt sărbătorile. Și uitați-mă aici că fac zoom-uri. De ce? Pentru că îmi face plăcere. Munca pe care ar trebui să o facem trebuie să ne facă plăcere. Da, sunt momente în care iau pauză. Dar nu ar trebui să fie un juc și un calvar pentru noi. Ideal ar fi să-ți creezi un stil de viață care să-ți facă plăcere, să-l duci și în concediu, peste tot. Țineți minte lucrul ăsta. Creează-ți un mediu lipsit de stres, în care nu să aștept sărbătorile cât mai repede pentru ca să poți să, aoleu, gata, vine weekendul. Uitați-vă inclusiv la cei care se îmbată tare în weekend. Da? În Rusia este un obicei. Dacă ți amintești cum a fost weekendul, ceva de genul n-a fost un weekend bun. Sau dacă ți amintești ceva de sărbători, alea n-au fost sărbători. Omul este în tensiune continuă toată săptămâna și în weekend abia așteaptă. Pentru că targeturile pe care și le-a pus sunt pline de stres. Omul tot anul trage ca un rob ca să se ducă după aia în concediu o săptămână. Creați-vă mici bucurii în fiecare zi, o dată pe săptămână. De-aia există weekend. De-aia există, dar dacă aștepți toată săptămâna în tensiune doar în weekend să te poți relaxa, va fi un stres foarte mare, 5 zile pe suprarenalele tale. Nu poți să recuperezi somnul în weekend pentru tot ce n-ai dormit în toată săptămâna. Nu are cum. Nu suntem cămile să mâncăm o dată pe lună și să bem o dată pe nu știu câtă apă. Suntem oameni și avem nevoie de echilibru. Provocarea pentru anul viitor este să vă uitați la tot ce este în viața voastră, din punct de vedere fizic, din punct de vedere mental, cognitiv, din punct de vedere emoțional, din punct de vedere relațional, din punct de vedere al modului în care vă administrați timpul. Și să faceți, da, scrieți-vă efectiv tot ce vă umple, o săptămână, o zi, da? Și faceți două coloane și scrieți pe parte lucrurile care vreți să rămână și lucrurile pe care ați vrea să le eliminați sau ați vrea să le reorganizați. Și faceți-vă o săptămână ideală sau o lună ideală sau o zi 24 de ore ideale pe care ați vrea să le duceți timp de un an. Notați-le acolo. Citiți cartea Atomic Habits. E cea mai bună carte pe care pot să vă recomand. O citiți într-o săptămână, dacă vă puneți pe ea. Și începeți să faceți în fiecare zi lucruri care să dea jos din ceea ce nu vă mai slujește și să umpleți sufletul cu ceea ce vă slujește. Celula nu poate exista în două condiții concomitent. Sau este într-un mediu prielnic, de dragoste, de nutriție, și atunci se apropie, sau este într-un mediu stresant, acid, toxic și se îndepărtează. Celula nu poate între același timp să se apropie și să se îndepărteze. Așa că nu faceți ping-pong cu voi înșivă. Nu poți acum să zici, mamă, dar eu sunt bun, uite, te-am tras ca un cal toată săptămâna sau tot anul și după care să dai cu biciul în tine că nu ești suficient. E confuzie, e dizonanță, îți strică. Alege să gândești, să decizi, să trăiești, să vorbești într-un mod care să crească, să nurture, cum e nurture în română? Să îngrijească, da? Corpul, mintea și emoțiile, din toate punctele de vedere. Și o să vedeți cum ușor se dau jos și kilogramele. Și închei cu, am auzit, mi s-a părut fantastică paralela. Amintiți-vă cum arată o gazelă.
Și ce face o gazelă când vine un leu? S-a scuturat și a fugit. Și acum amintiți-vă cum arată un hipopotam. Ce face un hipopotam când vede un leu? Stă. Lui nu-i frică. Pentru că are suficiente kilograme să reziste. Întrebare. Vrem să fim niște hipopotami sau vrem să fim niște gazele? Dacă vrei să fii gazelă, identifică unde este pericolul și nu aștepta. Rezist. Sunt puternică. Dacă vrei să reziști să fii cât un munte, nicio problemă, stai acolo. Dar fii conștientă. Fii conștientă de ceea ce cari, de ceea ce porți, de tot negativismul ăsta. Pentru că ăla te trage în jos. Tot ce este din Dumnezeu te ridică în sus. Bun, dragilor. Haideți cu un gând. O idee care v-a rămas. Sau hai să... Mâna sus. Cine mai vrea să arunce câteva kilograme în 2023? Mă bucur, Ana, mă bucur că ți-a slujit. Așa, comentați cine vrea minus câteva kilograme, cine vrea minus câteva gânduri, cine vrea minus câteva tipare cognitive, cine vrea minus stres, da? Comentați acolo ce ați vrea să dați jos. Și nu uitați, o celulă de grăsime, 99% știți ce este? Apă. Apă! Pur și simplu se umflă. Iar apa are memorie, da? A luat și premiul Nobel, un om de știință japonez în care a demonstrat memoria apei. Îi vorbești și își schimbă structura, efectiv. Există deja cercetări pe știința fizicii cuantice în care, bine, se presupune că în curând vom putea efectiv să aflăm istoria, da? Din informația și memoria apei. Dar nu intru acum acolo. 99% este apă. În momentul în care duci atât de multe aici, ca să nu îți ieși din minți, da? Să nu înnebunești, a ieși din minte, da? Îmi ies din minți, adică ies din taca, corpul ia acea informație, o încapsulează, da? Ca un fișier, îl arhivează și îl depune. De ce? Ca să poți să operezi, că altfel înnebunești. Lucrurile gândite și nespuse, ca să nu fii o persoană rea, sau ca să nu dezamăgești, sau ca să nu știu ce, se depun. Ai curajul, în respect față de tine, onorează-ți ție corpul și mintea și fii onest, sincer, cu ceea ce gândești și cu ceea ce spui. Poți să spui niște granițe sănătoase, gen, uite, și apropo, persoanele care au multe kilograme sunt persoane care nu au granițe sănătoase. Nu știu care este limita și atunci mă duc. Dar dacă te duci încolo și nu știi care este limita, asta înseamnă că și în interior intră și nu știi unde este limita. În momentul în care o să pui limită sănătoase, aici sunt eu, acolo ești tu, asta este granița. Hai să nu încurcăm jocurile sau cum terenurile de joc, o să vezi ușor, ușor, cum pui aceste granițe sănătoase. Uite, până aici. Mai mult nu pot. Și aici este. Ați acceptat neputința. Nu trebuie să pot, nu trebuie să fiu puternică. Uite, până aici. Mai mult nu pot să stau în relația asta. Îmi produce prea mult rău, prea multă suferință. Aici este limita mea sănătoasă. Și în relația cu părinții, în relația cu mama, în relația cu soțul. Uite, până aici. Ori de câte ori ne certăm, noi încercăm să demonstrăm că suntem mai potenți, mai capabili decât ălălalt. Din orice punct de vedere. Că dreptate, că nu știu ce. Nu mai pot. Uite, aici este granița mea. Mulțumesc pentru că mi oglindești ceva foarte important, dar mai mult nu pot duce. M-am scuturat și am plecat. Uite, eu cred asta. Vrei să o iei personal, nu vrei să o iei personal, asta deja e treaba ta. Până aici. Mama, îți mulțumesc pentru grijă. Știu că îmi dorești cel mai bine și pentru mine și pentru copil. Dar uite, nu mai pot. Îți dau ție frica înapoi, bagajele, orice, eu nu le mai pot căra pentru tine. Este frica ta, va trebui tu să stai cu ea în brațe. Nu mai vreau, nu mai pot să fac tot posibilul ca nu cumva să simți tu frică sau panică sau anxietate sau whatever. Am încredere că o să îi faci față și o să găsești o soluție pentru tine, împuternicitoare. Nu mai trebuie să duci poverile altora. Îi handicapezi și te încarci tu prea tare. Scumpule, te iubesc foarte mult, dar nu mai pot să stau într-o relație lipsită de respect.
Asta înseamnă că ori de câte ori spui ceva lipsit de respect față de mine, nu mai pot să duc lucrul ăsta. Și ai lăsat bagajul ăla. La fel, scumpule, când mă vezi că vorbesc ceva lipsit de respect față de tine, te rog frumos să nu mai duci povara asta pentru mine. Mi-o dai înapoi. Spui, draga mea, eu nu pot să duc asta. Este frica ta, este, nu știu, trauma ta, asta e a tău. Nu este al meu și nu este a copiilor noștri. Și în momentul în care copilul simți că da, te duci cu capul, cum se cheamă, te așezi frumos și spui, eu nu mai pot. Nu pot să fac după voi curățenie, nu pot să mă asigur că totul în casă este perfect, nu mai pot. Îmi cunosc limitele. Nu o să mai iau pe umerii mei responsabilitatea voastră pentru că nu este corect. Limite, granițe sănătoase. Iar ele, adică limitele și granițele sănătoase, le descoperim în momentul în care ne conectăm cu Dumnezeu, cu Creatorul. Dacă tu, da, nu te conectezi cu cartea de instrucțiuni a celui care te-a creat și nu știi cum... Bine, dacă știi cum să operezi și totul e perfect, good for you. Dar dacă simți că ceva nu merge bine, caută o carte de instrucțiuni. Fix așa cum există cursuri de educare, în nutriție, în cum să îngrijesc pielea, da, data viitoare o să vă vorbesc și despre asta. Deci există capacitatea omului de a se educa. Educă-te în principiile de bază, în cine e Creatorul. Știu că există mai multe tipuri de Biblie, că e ortodoxă, catolică, neoprotestantă, știu inclusiv Consiliul de la Niceea, cum s-a format, înțeleg că este multă politică și foarte multe dogme. Dar crede-mă, dacă o să-L cauți pe Dumnezeu cu toată puterea, asta înseamnă acțiuni, cu tot cugetul, asta înseamnă modul în care gândești mintea, și cu tot sufletul, asta înseamnă ceea ce simți aici. Asta toate trei, în momentul în care se aliniază, Dumnezeu promite și spune, mă veți căuta și mă veți găsi dacă există o condiție, mă veți căuta din toată inima. Din toată inima asta înseamnă că lași în spate frică, lași preconcepții, lași prejudecăți și începi să-L cauți pe Dumnezeu. Doamne, m-ai creat! De ce m-ai creat? Să mă chinui? Să mă cert? Să nu mă înțeleg cu cei dragi? Care-i scopul? Cu ce scop am fost creat pe acest pământ? De unde vin? Care este chemarea? De ce trăiesc? Și unde plec după? Dacă îți răspunzi la astea trei întrebări, crede-mă, se vor alinia lucrurile în tine. Dar fii sincer. Și 2023, dacă tot vrei ceva diferit, există puterea lui 1%. Și cu asta închei. Cei care sunteți în familie și în proiectul pe... unde? Așa. Și sunteți în Creștem Lider sau Atomic Habits, știți asta. Vreau să vă arăt o imagine și sper că asta să rămână cu voi. Da, cartea Atomic Habits e o carte musai de citit. Eu tot o recitesc, o reascult. Valoarea lui 1%. Dragilor, în curând este 1 ianuarie. Dacă în fiecare zi, că-i Paște, că-i Crăciun, că-i Anul Nou, că-i ziua ta de naștere, că te-ai certat, că n-ai chef, vei face ceva să devii cu 1% mai bun într-un an, adică în 26 decembrie 2023, vei fi de 37,78 de ori mai bun. Uitați-vă aici, da? Săgeata. Iar dacă în fiecare zi, timp de un an, până în 26 decembrie 2023, vei deveni cu 1% mai prost, adică pierzi din capacități, din abilități, uitați-vă, minus, te duci sub linia de plutire, degradare se numește. Valoarea lui 1%. Nu trebuie să vă puneți acum, auleu, de mâine întorc munții. 1%. 1%. Mâine, azi, mă plimb 1 minut. Mâine mă plimb 2 minute. Poi mâine mă plimb 3 minute. Mai poi mâine 4 minute. Și uite-te așa, poți sau îți stabilești. Săptămâna 1 mă plimb 5 minute, săptămâna a doua mă plimb 15 minute sau 10 minute și tot așa, din 5 în 5 minute. Calculați în timp. Astăzi mănânc un fruct, mâine mănânc altul, poi mâine mănânc 2 fructe, deci după care mănânc o legumă și uite așa, ușor, ușor facem schimbare. Azi mă rog și meditez 1 minut, mâine citesc un verset din Biblie, nu-l înțeleg, dau pe Google, întreb.
Și uite așa devenim mai buni. Cea mai bună varianta noastră și uite așa ne găsim chemarea. Dragilor, așa, s-a încheiat o oră. Ana, aici e bună discuția. Din contră, aș avea nevoie, ca și bărbatul meu. Stresul, gândurile nefavorabile acționează invers la mine prin slăbire. Și bărbatul meu la fel, noi suntem pe contrascenariu. Deși de un an am adoptat o dietă, nu știu ce aia, FZ, ceva nu e în regulă, știu, parte emoțională, nevoie de vindecare. Dragilor, puteți să aveți cele mai minunate diete, puteți să fiți consultați personal de cine? De David Sinclair și de doctorul Robert Morse și să stea și în dreapta Joe Dispenza și în stânga Bruce Lipton și pe cine mai știți, da? Toți cei mai buni. Puteți să-i chemați împreună și cu cei mai buni oameni de știință din România, sunt foarte mulți oameni super deștepți, până când nu schimbați aici, nu are cum să schimbe fizicul. Și acum hai să dau un exemplu. Eu cu soțul, noi suntem pe contrascenarii. Imediat. În momentul în care eu sunt într-o situație de criză, tiparul meu comportamental, în care am fost educată, în care și genetic cumva, este să mă duc în părți să caut foarte multe resurse. Imediat. Aia. Da, nu toate îmi folosesc, dar acumulez foarte mult. Sergiu, în momentul în care se simte în pericol, știți ce face? Se izolează, se închide. Nici nu mai dă, dar nici nu mai primește. De ce? Pentru că el a fost învățat că mediul este periculos și ca nu cumva ceva din ce voi accepta din jur, pentru că nu mă simt în siguranță, nu cumva ceva ce eu voi accepta să fie periculos, nu voi lua absolut nimic. Și astfel voi evita pericolul de a fi rănit, nu știu, orice, da? Traumatizat. Voi evita durerea. Și uite-te cum asta fizic, da? Se manifestă. Eu pe stres bag, deci nu doar mental. Fix așa cum eu mental în momentul în care mă sunt amenințat, eu acumulez foarte multe, iau multe cărți, caut research-uri, studii de caz, trebuie să am mintea plină și aia. Nu totul îmi este benefic, dar eu acumulez. Fix așa și fizic. Sergiu, în momentul în care este în fața la o decizie, el se izolează total, nu comunică nimica, s-a izolat și stă el cu el însuși. Și fix asta se întâmplă la nivel fizic. Până la urmă este vorba de a avea încredere. Că absolut tot de ce avem nevoie va veni spre noi. Iar dacă ceva vine cu durere, înseamnă că este lecția, este momentul să învățăm o lecție din acea durere. De ce? Pentru că, frate, n-a vrut să învățăm în plăcere. Știți, da? Ci că 60-70% evită durere și doar 30% caută plăcere. Ca și corpurile noastre, da? Cu 2/3 și 1/3. Raportul ăsta se vede în foarte multe lucruri. Deci, provocarea pentru tine, Ana, este să scanezi mediul înconjurător și să vezi nutrienți, să vezi lucrurile care te slujesc și pe care ai putea să le folosești în orice moment. Gândurile alea nu o să plece singure de la tine. Ține minte. Tu ești șefa. Până când nu dai afară musafirul nepoftit, nu o să plece. Dacă tu acolo ai pus masa întinsă, totul frumos, ca și parazitul. Cum să plece, frate, dacă în intestine e atâta festin? El va pleca în momentul în care va face foame. Nu mai alimenta și o să plece acel gând. Bun, dragilor, comentați un gând, o idee care v-a rămas și participați la o tombolă unde scoatem un Metapower, numai bine, da, de așa, pentru a mai da kilogramele jos, pofta de mâncare, are scorțișoară, ghimbir, peppermint, adică mentă, lămâie, care ajută ficatul să metabolizeze corect, să nu mai depună grăsime, dar nu uitați. De aici, da? Metabolizarea. Conștientizarea începe de acolo. Vă pup, vă îmbrățișez, sărbători frumoase. Ne vedem, creștem lider la ora 21 și vorbim despre mindset-ul, modul în care gândește un milionar, pentru că de aici pornește totul. Vă pup, închiderea în sine. Fără gluten, fără lactate, din cauza problemelor de sănătate. Ana, bună ziua! Ai văzut? Cu cât mai mult, apropo, da, pe mine mă slujește, cu cât mai mult studiez, cu atât mai mult poți să-ți dai seama în funcție de afecțiunile corpului ce este în mintea omului și invers. Spune-mi cum gândești și o să spun cum te simți. Și spune-mi cum te simți și o să spun cum gândești. Și un lucru important și cu asta închei. Dragilor, pentru ca mentalul să meargă bine, avem nevoie corpul fizic să fie bine.
Da? Adică facem tot ce ține din punct de vedere fizic. După care putem să ducem mentalul. Mentalul, în momentul în care merge bine, putem să începem a lucra la emoțional. Și când emoționalul este bine, putem să ne băgăm în revelații spirituale, bla, bla, bla. În rest, dacă astea nu sunt bune, nu vă băgați acolo, că temelia nu e bună și după aia dacă pici de pe la etajul 3, nu e bine. Da? Îți mai rupi ceva. Traumatizant poate să se întâmple. Luați-le pas cu pas și ne vedem diseară la 21 și după care în fiecare zi. Da? Ca de obicei. Vă pup. Ceau!